Pleci în vacanță, în țară sau în străinătate și ești nevoit să tragi pe dreapta cu mașina pe avarii. Nu poți remedia singur defecțiunile și, uite așa, ți-ai ruinat cel puțin prima zi de concediu. Ce faci? E bine, pentru cei care vor să evite astfel de situații, asigurarea Casco Plus pare o alternativă interesantă. Avantajul este că, în afara asigurării obișnuite Casco, Casco Plus oferă atât protecție în caz de accidentare a persoanelor aflate în mașină, cât și asistență rutieră. Polița acoperă depanarea, tractarea autoturismului, transportul și chiar cazarea șoferului și a pasagerilor. În funcție de gravitatea avariei și de intențiile tale ca asigurat, Casco Plus permite inclusiv schimbarea autoturismului pentru a-ți continua vacanța. După apelul la call center, echipajele de intervenție ajung în cel mult 45 de minute pe teritoriul României și, potrivit contractului, în maxim 2 ore și 30 de minute în străinătate. Polița este valabilă în toată Europa, Turcia, Israel și Rusia Europeană și acoperă cheltuieli de la 5.000 la 100.000 de euro.